Vă salut de la Decolis. Astăzi vă prezint o soluție de umbrire care aduce stil și funcționalitate locuinței voastre și în ultima perioadă folosită intens în proiectele designerilor, și anume jaluzelele orizontale de lemn. Aceste jaluzele nu doar că arată incredibil de bine, dar sunt și extrem de practice. Pot controla perfect lumina naturală, oferind intimitate și protecție împotriva soarelui. Și bonus, sunt realizate din lemn, aducând un plus de căldură și eleganță locuinței voastre. Și iată cât de simplu este să le folosești. Ridică-le pentru a lăsa lumina să inunde camera sau ajustează lamelele pentru a controla direcția luminii. Știi cum e? Uneori vrei să te ascunzi de soare, dar alteori vrei să te asiguri că vecinii nu văd la ce te uiți pe Netflix. Cu aceste jaluzele ai control total. Și nu uita, la Decolis beneficiezi întotdeauna de măsurători gratuite, consultanță personalizată și montaj profesionist. Te așteptăm!